Ce vedem sunt cheile Crivadiei după o ploaie de vară. Apa foarte tulbure până la genunchi. Și continuăm să urcăm. Poți să vii! Haidea, domnul! Treilea expediționare a grupului nostru se apropie. Și am ajuns la prima regrupare, unde vom lăsa rucsaci. Ce vedem e al doilea sector din cheile Crivadiei, doi pereți între care trece apa, exact cu porțiunea la cuptor din cheile Remesului. În această parte primește afluentul râului Zdiabu, care formează cheile Zdiabului în amonte și peștera Gauranei, ce o să o vedem mai târziu. Iată-mi și oamenii care se apropie. Colegii noștri, mână de ajutor binevenită. Frumușile și acum domnul Pereș. Încet ajungem cu toții. Ne apropiem de partea din amonte a ceilor. Stile mai pe jos era bine. Stile mai pe jos, zi la domnul Eugen că mai pe jos. Eu mă vorbesc, că nu te aud. Stai. Deci vedem partea din amonte a cheilor. De aici vara pe secetă, apa e până la brâu, acum cred că e până în piept, nu văd ce rost ar avea să trecem. Hai că vedem dacă putem trece. Nu avem nicio șansă.
Eu mi-asum. Deci oamenii noștri încearcă să treacă cheile. Deci încă un sector din chei, trecerea e destul de dificilă. Să sperăm că ajungem cu bine până în capăt. Asta este locul unde și-a pierdut stile șlapii, ambii, șlapul 1 și pe urmă șlapul 3. Amândoi deodată, pot să zic. Deci amândoi deodată, iată-l pe stile de Zaharia Stancu, aici îl avem exact ca în Zaharia Stancu. Exact. Continuarea mai târziu. Vedem, la alta. Ultimul sector de chei. Care continuă tot între doi pereți. Ultimul sector de chei pe care nu cred că să mai trecem. Asta vine foarte înspumăzată. Stile cel de scult, care nu mai sunt în coloan, capătul coloanei. Vapoarele românești forțează pârâul Crivadia, e tot mai mare. E mare, e tare? E mare de mare, Sile. Nu-i găsești fundul? No, eu zic că n-are rost, ne întoarcem. Haide înapoi. Ce? În chei, eu nu te văd în cerc, eu te văd în chei acolo. Cred că... Gata, am terminat. Stai să-ți văd surâsul Hiroshimei. Această apă formată din două molecule de hidrogen și una de oxigen. Ați auzit strigătul lui Moby Dick în cheile Crivadiei. Mișto! Bună Așa, baie! da. Bună baie!